sunt Olga Temple și îți prezint un alt mod de a gândi, de a înțelege și percepe lucrurile. Câte conflicte și neînțelegeri sau lupte s-au dus din cauza ego-ului personal. Ce este ego-ul? Este acea percepție despre tine în care crezi că ești mai bun decât celălalt, că meriți mai mult decât semenii tăi, că doar tu ai dreptate, că lumea trebuie să se învârtă în jurul tău, te consideri o mare personalitate. Te simți mândru și plin de tine și faci mereu comparație cu ceilalți care nu au avut aceleași șanse pe care le-ai avut tu. Ego-ul te va ridica pe un pedestal și totul te va coborî. Când vei vedea pe alții la un alt nivel mai mare. Pentru unii, aceasta va fi un mod de a progresa, pentru alții de a stagna. Te poți motiva să crești sau te poți demoraliza. Depinde de personalitatea fiecăruia. Câte relații se distrug din cauza ego-ului? Oare ce de fapt ascunde? Din lipsa de iubire și afecțiune, de a fi recunoscuți, sunt acelea nevoi nesatisfăcute din copilărie, după care tânjim o viață întreagă să demonstrăm că și noi merităm să fim iubiți, apreciați și validați. Și în acest mod intrăm într-o competiție nesănătoasă cu ceilalți. Te lauzi cu succesele tale așa încât să-ți crească ego-ul în tine și vrei să le arăți celorlalți cât de departe ai ajuns și cât de greu ți-a fost și situația ta nu se compară cu a lor celorlalți. Însă cu toate acestea ai reușit și vrei ca munca ta să fie apreciată de celălalt sau poate să îi demonstrezi că ești mai bun decât el. Poți fi și arogant sau vorbi pe un alt ton, că ai ajuns la un nivel mult mai înalt. Ce se întâmplă atunci când vezi pe alții care duc o viață mai bună? Vei intra în rolul de victimă. Te vei simți mic și fără importanță. Se vor declanșa acelea traume din copilărie. Și ca să treci momentul mai ușor, îți vei spune: dacă aș fi avut aceleași posibilități ca și tine, aș fi ajuns mult mai departe. Tu nu știi cum să trăiești ca să supraviețuiești. Tu ai avut totul de gata, eu însă a trebuit să muncesc din greu ca să ajung aici. Și lista continuă. Și acest proces se poate repeta cu suișuri și coborâșuri toată viața. Cum evoluăm sănătos? În primul rând, vreau să te împaci cu trecutul tău și cu toți oamenii de la care ai avut anumite așteptări. Dar oare cum? Îmi doare atât de tare. Vreau să-ți spun că ego-ului îi place să joace la ambele capete, din rolul de victimă în supervedetă și invers. Atunci când înțelegi acest rol, vei realiza în care situație te afli. Apoi vreau să devii conștient că trecutul nu se mai poate schimba. Ceea ce a fost s-a întâmplat cu un anumit scop. A trebuit să înveți ceva din toate astea și dacă nu ai reușit, te invit să reflectezi. Când devii conștient că atunci doar atât s-a putut, că cei care te-au crescut și educat nu au știut mai mult, ți-au modelat viața exact așa cum au fost învățați și ei. Când îți înțelegi trecutul, îți va fi mult mai ușor să progresezi. Dacă părinții tăi au făcut comparație între copii, unuia i-a dat mai mult, altuia mai puțin, asta fiindcă și ei au trecut printr-o asemenea experiență și au considerat că e ceva normal. Ca să schimbi ceva, mai întâi trebuie să cunoști sau să ți se spună: oare tu nu ai greșit niciodată? Și dacă te întrebi de ce, îți vei spune că nu ai știut. Dacă tu poți fi atât de blând cu tine, oare de ce nu ai putea fi și cu cei care te-au crescut?
Până la o anumită vârstă, este responsabilitatea părinților să te crească, să te educe, să îți poartă de grijă. După aceea, în loc să acuzi și să te victimizezi, este responsabilitatea ta să îți satisfaci acelea dorințe neîndeplinite. Dacă nu ai avut parte de lucruri materiale, muncești acum pentru ele. Dacă ți-a lipsit educația, învață. Dacă nu ai avut parte de iubire și afecțiune, ți-o oferi singur în fiecare zi. Și aici nu este vorba despre egoism. Dacă ai reușit să te autodepășești, fii mândru de tine. Dar, cu toate acestea, nu îți pierde bunul simț. Fii om întotdeauna, indiferent de situație. Sper să-ți fie de folos aceste informații. Pe data viitoare!